Poți să filmezi? Nu știu, o oră. 59 de minute. Lasă, filmezi, după aia mi-o dai și mie să am amintire. O descarc. Păi da, o descarci pe calculator și mi-o lași și mie. Să mi-o dai și mie. Ce mușcă! Trebuie să-l filmez că s-a agitat acolo. Și cum îi filmezi acum? Lasă, așa, filmează pe rând. Cu torbă! Cu torbă! Oare mișcă din bă? Oare mișcă din bă? Nu cred. Ei, nu, uite, mișcă din ăla. Vezi că am dat zoom, dacă vrei să scot zoom-ul. Mergi mai în față. N-a găsit caca aia. Ce urât îl scoate. Dar făi, filmează mai aproape, dă-i pe ăla așa. Cine a apăsat? Se vede căcățul. Da, s-a văzut ceva. Se bagă la în imagine. Băiatul! Băiatul! Na, și ăla se pișe, bă, dar... Ce ai, mă, făcători? Ce sare! Acum te auzi, stai. Lasă-i. Mușcați-vă, mă. Na, că i s-a pus pata pe aia. Băiatul! Pitița! Pitița! Ce proastă-i, Doamne! Ce lung se vede cu câinele, vezi? Uite, aici în partea nu ceva de necult. Acolo, în partea mea. Ruff! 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 Ce ți-l omoară? Să nu se răspune, vezi? Păi nu, că băieții nu se dă la fete. Prank! Ce cuminte este ăla? Dă-i la asta se agită. O pui pe ele la câini șucăuși. Ai cont pe ăla, pe YouTube. Ai cont pe YouTube. Ei! Ai Da, cont mă. pe YouTube, da? O să pui. Când vrei să o oprești, dai pe stop. Știu. Hai mai. Du-te pe el. La duc? Du, da.
Ia-i pe amândoi, adu-i încoa. Ce ori îi scapi? Atunci nu fuge ăla. Vai de culul tău, Bobby. Da? Hai. Na. Și dacă fucle nu știu după ei. Hai mai aproape, hai mă după ei, că doar unde dracu să fie. Dă-i stop și după aia poți dai continuare. Sau dă pe pauză. Nu, lasă-l așa. Face se mușcă. Ce, nici că-l pute în curvă. Vrea o cârjă. Și cât de muie.